Salut, maestre! Salut, salut! Cum se zice la noi, la artiști? Da. Te mai crezi artist? Te mai manifesti ca artist? Da, de când în când, când sunt chemat. Dar Aha. A fost un timp că n-am avut telefonicul, n-am telefonicul cu mine și n-am putut să fiu disponibil. N-am putut să fiu, adică oamenii nu mă găseau, mă suna, nu mă găseau. Și atunci, din moment când am putut să am un mobil și am văzut că am fost contactat foarte mult și am pierdut foarte multe ocazii ca să fiu, ca să cânt, să sărbătoresc, să transmit zâmbetul la oameni. Da, s-a terminat problema ce juridică, dosarul acela penal? Vreau să zic că încă nu s-a terminat, suntem în instanță de judecată, dar, nu știu, durează și durează foarte mult. Eu nu înțeleg. Nu știu, sper că cu nou guvernare, cu schimbare de ministrul justiției, sper că să fie ceva. Dar am fost pus trei învinuit, da? Din trei, unul a ieșit din țară. Și eu sunt la 90% sigur că el nu va veni în Moldova. El nu va veni dacă a ieșit, a plecat. Exemplu, el pleacă la el, în Camerun. Credeți că Interpol să se ducă în Camerun să-l iei? Nu cred. Ar putea să-l dea în căutare internațională și să-l expulzeze. Cum s-a întâmplat, iată, cu fostul primar de la Constanța. A fost adus din Madagascar. Am înțeles, dar azi când e chestia politică e mai tare. Dar aici chestia, nimeni nu a murit. Eu, ca tare, eu sunt nevinovat. Faptul că atunci când tot asta s-a întâmplat, dacă mai verific încă poliția, eu pe data de pe 25 până pe data de 2, 25 octombrie până pe data de 2 noiembrie, eu eram afară și m-am certat unde trăiam eu acolo. Chiar poliția știe că sunt două băieți care trăiau într-apartament unde trăiam eu, care făceau gălăgie. Vecin tot a făcut o plângere. Eu am văzut că era gălăgit și am ieșit. În octombrie 5 am luat un bilet de zbor la cumătru meu. Asta era anul trecut sau anțăt? Anul trecut, adică e dosare scris din luna august până în luna noiembrie, niște băieți au făcut așa. Eu pe 17 septembrie am și foaie că am cumpărat un telefon la Orange. Faptul că știu limba română, a intrat la magazin un străin și vânzătoare m-a rog pe mine, tu poate știi limba lui că eu nu înțeleg ce are nevoie. Am văzut că știi francez, că eu știu francez și ne-am făcut cunoștință. Adică când sunt într-o țară unde ved oameni de culoare ca mine, le salut. E normal. Din moment că eu m-am cumpărat un telefon, am făcut cunoștință, bine? Am cumpărat un telefon și seara, când ajung acasă, eu mă joc cu noul meu achiziție, știi? Poate cineva mă scrie, mă sun, eu stau cu telefonul meu, sunt fericit. Dar din moment când tot asta s-a întâmplat, eu de fapt când am cumpărat bilet pe data de 5, ultimele bani am dat acum într-un meu, Aurel, da? Dacă intră pe Facebook, ved conversația mea, eu pe data de 25, pe data de 9, ceram bani la cu mătru meu, acum mătru că n-am nimic, pot să-mi trimit banii 127 de euro, că eu nu am nimic, n-am unde să stau, sunt afară. Dacă faptul că e scris în dosar penal, eu am luat 6.000 de euro, eram să fiu într-un apartament sau hotel cu 5 stele, beiam vin și eram fericit, dar eram pe străzi. Iată, sunt nevinovat cu tot ce s-a întâmplat. Și faptul că în rechizitor e scris că eu am primit bani, nu am primit niciun ban. Acolo e scris în engleză, payer and payee. Dacă traduce, se vede că eu n-am primit. Omul ăsta care am făcut cunoștință, pot să spun că e un bandit, știi? Pot spune așa, în paragraf, în ghilemele. Dar eu cu chestiile astea pierd timp pentru nimic. Ia timp că pentru nimic și mă stresez. Așteptăm, dar eu nu. Da, nu am înțeles.
N-am înțeles cum a fost cu banii. N-ai primit, dar ai transmis bani. Este așa document de la bancă în dosar că ai trimis bani? Da, e scris, da, acolo a spus, e scris că am primit, da, de fapt că n-am primit, faptul că, știi, un om care, adică când menționez cu cineva, fiindcă eu unde trăiam la apartament era așa de galagios, că eu nu vreau să stai în casă, asta e, și ieșeam afară. El m-a sunat și m-a întrebat mult, eu mă duceam așa la întâlnire, la mall, și el spune așa, oh, trebuie să trimit bani la soția mea în Canada, poți să mă ajut, te rog frumos, dacă ai document cu tine. Eu, fără nicio gânduri, știi, fără niciun alt gând, cineva vrea să trimit bani, am document, el, nu știu, e, a venit străin. Eu știu că când tot am venit în Moldova, înainte era o cărțică galben și când schimba permis de ședere, te dădea o foaie. Când te ducea la bancă, foaia asta te facea, oh, nu putem primi, trebuie IDPN, că aici nu este IDPN, așa. Și înțelegeam că era problem, că să nu fie problematic, pentru că el nu știe limba, dar am trimis. Dar eu niciun gând, știi? N-am avut gând. Doar spre Deci, sfârșit, da. crezi că ăsta e principalul vinovat în dosar și anume cel care a fugit din țară? Nu cunosc, fiindcă eu cu temele astea, eu nu știu, eu nu cunosc cine e principal sau cine nu e Am principal. înțeles. E Da, unul pentru. din trei. Unul Da. ești tu, unul e cel fugit din țară și a mai rămas unul care e liber sau e arestat. Nu, adică am fost din aprilie, cred că. Din aprilie am fost, cum se numește asta? Nu mai suntem în arest la domiciliu, suntem în, cum, Amândoi. judiciar. Amândoi suspecte, da? Nu, tot trei, Sau nu sunt. inculpații. Nu, spui cuvinte suspecte, că eu nu sunt suspect. Păi nu e suspect, dar ai calitate de inculpat. S-a Da, înaintat da, da, da. învinuirea și ești judecat și tu și cel fugit în Camerun și al treilea, a treia persoană, da? Nu, adică suntem trei. Eu am aflat numai câteva zile, femeia lui e foarte bolnavă, în coma, și a vorbit la judecat. Mă duc la femeia mea, că era însărcinat, eu mă duc să susțin că e în coma. A arătat poze și a spus, e în coma, opa, e în coma și l-a dat voi. Dar eu cred că dacă el a plecat, el nu va veni înapoi. Asta e logică. Fiindcă dacă știe însuși că el e în coma, eu n-am făcut nimic, sincer. Eu Bun. cam Și el a spus. asta cum poate influența dosarul, evoluția? O să amâne mult la nesfârșit sau se găsească pe tine țapa ispășitor în locul lui sau ce efect crezi că o să aibă? Dar de asta un pic eu stau și mă tem, așa, mă întreb dacă una a plecat, o să-l așteptem. O, așteptăm acolo. Dar în timpul ăsta eu ce fac? Faci ce faci? Stai în mașină sau la rude, la cunoscuți? Da. Rudele mele sunt în România. Din 2004 mă duc la rude. Pașaportul meu e luat. Eu Dar pot să. nevasta am înțeles că e în Rusia cu copiii, E nu? Rusia, e plecat de mult. E plecat de Nu. 3 ani deja. Sunteți în relație sau ați divorțat? Sau aveți de gând? Ok, chestia asta, nu suntem divorțați, E suntem privată, da? separat, nu divorțat, deci separat. Faptul Și că ajuți cum poți copiii, da? ea a ales să fie în Rusia, că e născut în Rusia. Eu personal, eu mă simt mai bine în Moldova, țara care m-a primit. Din 2004 sunt aici, cunosc o țara mai bine. Rusia nu vrea să fiu eu acum, da. Asta e altă problemă, dar problema care stau aici e că durează și într-o zi eu stăteam și mă gândeam, eram în judecată, el, un inculpat, arată carnetul pentru refugiat. Și eu mă întreb, cum un inculpat pot să-l da în refugiat? Fiindcă refugiat e tipa politic, nu? Eu n-am înțeles asta, eu nu pot, nu știu nimic. Păi, când ești inculpat, încă nu ești condamnat. Ești prezumptiv nevinovat și tu și ceilalți doi sunteți prezumptiv nevinovați. Trebuie să vă fie demonstrată vina de o instanță de judecată și trebuie să existe o sentință definitivă ca să vă zicem că sunteți, eu știu, traficant sau ce vă acuze ei acolo. Da. Deocamdată sunteți prezumptiv nevinovați toți și atunci Asta. și tu și el, oricine poate are carnet Nu, certificat de refugiat. nu, dacă vedem, dacă eu îți spun, da? Acela care am făcut cunoștință în Orange e vinovat. Fiindcă el mă roagă pe mine, prinț, tu ești moldovan, împrumut-mă pașaportul tău. Eu zic, și? Să-l împrumut eu pașaportul lui?
Și atunci, la mine ochii s-au deschis, fiindcă eu eram cu problemele mele, cu apartament, cu copii care sunt în Rusia, cu mătru care nu îmi dă bani, când eu eram fără bani, am avut probleme la spital pentru prostată și nu eram concentrat cu tot ce se întâmplă, știi? Spre sfârșit când îmi spun că dă-mi pe telefonul tău, pașaportul tău, le zic, opa, na, ceva nito. Și ăsta e cel plecat în Camerun, da? Nu, cel care e aici, care e încă aici, eu nu știu, eu nu vorbesc cu el, nu suntem prieteni, vapșe. V-ați întâlnit întâmplător la Orange, așa am înțeles povestea de data trecută când am vorbit la bar, da. Și vorbim același limba franceză. Și el niciodată vorbește mult, adică el stă cu telefon și, cum să spun, e naușnic la urechi. Chiar avocatul lui spune așa, eu nu le înțeleg omul ăsta, eu l-am prins cu 2001 de când eu apar. Adică, domnul, eu nu știu, eu nu-l cunosc, asta nu-i problemă, eu nu sunt vinovat. Dar neata aia e avocat, ești apărat sau tu cu avocat de stat doar? Am avocat. De nădejde acum, cineva l-ai angajat, da? Da. Fain. Sper să se termine cu bine și să te vedem nu doar la libertate ca acum, dar și liber de povara asta penală. Te cred pe cuvânt că ești vinovat. Dar ce am vrut să zic? Numai ce ai spus că sentința finală trebuie să fim tot trei. Dacă n-am zis că toți trei trebuie să fiți. Eram curios. Poate să vă achite pe toți trei. Poate să vă condamne pe toți trei. Pe doi poate să-i condamne și pe unul să-l achite. Se întâmplă tot felul. Trebuie demonstrată vina fiecăruia individual. Nu sunteți grup. Și chiar dacă ați fi grup, vina e fiecăruia individual se dovedește conform legii. Că am dispărut prin slica. Cunoscut și MC Guță. Dacă nu revine, o să opresc conexiunea și poate mai vorbim și altă dată. Mă tin că internet are probleme. Da, a dispărut o leacă, dar taman am vorbit eu. S-a dispărut internet. Poor connection, da, e scris așa, poor connection. Bun, dar hai mai vorbim și altă dată. M-am bucurat să te văd, să te aud. Ah, mersi. Da, eu ți-am spus că nu sunt bucurat. Dacă verifică, intri, dacă aveam bani, nu-ți cautam 130 de euro la cumătru Aurel, nu-ți cautam. Și nu eram pe stradă și nu plângeam, te rog, dă-mi bani când am unde dormi. Eram să fii, am 6.000 de euro, de ce să caut 130? Eram să fiu liber. Logic. Am înțeles. Clar. E clară explicația, să vedem dacă o să convingi și judecătorii, instanța. Am impresia că nu e un singur judecător, sunt trei sau cine examinează cazul. Nu, că s-a făcut disjunct, că eu sunt în altă parte acum. Deci te-au separat de dosarul celuia care a plecat în Camerun? Nu separat de dosar. Explic. Eram trei și faptul că ei au scris că noi suntem vinovați. Noi suntem vinovați de atâta, mergem pe... Nu prea mă pricep în judecăți. Deci ei și-au recunoscut vina, ei doi. Iar dumneata zici că nu ești vinovat și atunci pe ei fac o cale scurtă, nu știu cum e, un fel de judecată scurtă și le dă jumătate de pedeapsă, ceva mai blândă. Dumneata negi și atunci trebuie prezentate probe și tot așa se judecă conform legii. Da. Am înțeles. Oho, interesant. Deci numai dumneata acum ești judecat, ei sunt cumva din alt dosar, cum ar veni. Am înțeles, dar dacă este unul care a plecat, nu știu, eu nu înțeleg nimic, că eu, avocat, încerca să mă lămuresc, dar eu n-am înțeles nimic. Eu am spus că dacă mergi ca așa, dacă arat problemele, eu nu sunt vinovat. Eu, în timpul ăsta, n-am luat bani de la nimeni, eu n-am primit bani de la nimeni, eu chiar eram, n-am pus oameni la gaz, dacă eu singur eram afară. Mergeam pe Meșter Manole până la Mircea cel Bătrân pe jos, jucam Pokémon toată noaptea. Și plângeam la telefon la prietenii mei, Vasile și cu mătru. Și toată noaptea n-am avut adăpost. Fiindcă m-am certat unde trăiam acolo, erau numai bea fiecare zi. Era lucrator la apartament, fiindcă am trăit acolo din 2016. Când a început să vin să fac reparații, au rămas acolo, dar nu era... venea cu fete. Și încă ceva care cu vecini de jos venea toată timp.
Eu zic, domnul, eu nu știu, eu prinț, eu te cunosc, eu te ești aici de mult, tu ești liniștit. Dar lucrătorii ăsta, de când este acolo, ei chiar m-au furat ceasul, m-au furat ainele lucrători care erau acolo. Și poliția, știi, din sector, din Ciocana, cum am uitat numele lui, când mă duceam la el, spus că băieța asta m-a furat. E, nu mai scrii, dacă scriu să fie lung, ai vorbim, le suni, o să-ți dai ceasul înapoi. M-a dat ceasul înapoi. Că nu vroia să scriu eu. Știi, poliția, toate ele nu sunt. M-a scuzat, ce-am avut, ce-am zis, dar el m-a scris să nu mai scrii plângere, ca mult și eu le sun să le avertizez. Bine, ăsta e alt caz deja. M-am bucurat să te văd, să te aud. Mulțumesc pentru răspuns. Am înregistrat, dacă nu te superi, dialogul nostru și o să-l fac public. Ești și tu vedetă și eu, persoană publică, și oamenii parcă ar vrea să știe ce ne se mai întâmplă. Da, ei, dar eu n-am nimic cu chestiile astea care s-a întâmplat, cu bani, cu pașaport, cu absolut nimic. Cu dosarul acela penal, că banii cred că se interesează, nu cred când degeaba. Nu, sau nu, întâmplă cât și degeaba. Știi, eu sunt catolic, Dumnezeu ne-a dat tot ce avem. Dumnezeu ne-a dat tot, știi? Dumnezeu ne-a spus chiar așa, uitați-vă păsării, nu lucrează, dar au fiecare zi pâine. 10 ani am lucrat cu... Eu și tot fac muncă voluntară. Da, eu 10 ani am lucrat cu contract M. Marco, n-am devenit bogat. Aveam 90 de euro pe eveniment, în loc de 200, ceva care era bani pentru client. Și n-am plâns niciodată. Am spus mulțumesc Dumnezeu ce m-a dat. Nu am căutat miliard, n-am căutat milion, am căutat doar să trăiesc, să fiu bucuros, să transmit zâmbetul la oamenii. Că luăm să se rid, asta e viață. Când într-o zi o să murim, cât o zi, într-o zi, gata, plecăm, suntem sub pământ. Și vin altă generație, trebuie să le învățăm altceva, să vedem altcineva. Asta e. Nu sunt așa. Eu, mama mea, diplomat din Națiunile Unite, Organizația Mondială de Sănătate, n-am crescut cu să cercesc sau să mă duc la vecin sau la mătușa chiar la verișorul meu care are casă mare, 3 etaje la România, are Mercedes, fică, tot asta, eu nu mă duc la el să cer frate de ceva, niciodată. Eu, Dumnezeu mi-a dat o bucată de pâine, cum a spus tata nostru care în ceruri, dă-ne noștri banii cotidiani, da? Fiecare zi este ceva, de mâncare, de îmbrăcat, asta nu e luxul ăsta, ne uităm la ochii și după mergem pe pământ, asta e nimic. Da, să mă duc să cineva să spună, să minț sau să fac niște pricoale, la mine în cap nu sunt așa. Mai ales că mama vrea că eu să fiu preot, am fost trimis la seminar să înveți Biblie, să devin preot. Teologie am făcut. Da. Încă nu-i târziu, știu că iese bana de acolo, serios. Nu, dar la catolic preot cu copii nu se acceptă. Te faci ortodox. Amin. Bun, prins Lica, m-am bucurat să te văd, să te aud. Acum la final nu te mai văd, dar s-ar putea să înregistreze. Bine, sănătate. Ai noroc, numai bine. Noroc.